Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, dar și ce urmează în viitorul apropiat între voi. A ieșit deja prima carte pentru tine, care este Arcana Majoră, Moartea. Este clar aici un moment de transformare în cadrul relației, ceva se schimbă, să știi. Fie este vorba despre o despărțire prin care treci, fie pentru alții este vorba despre un moment în care relațiile tale, în general vorbind, se transformă. Cumva a venit timpul schimbărilor, a venit timpul transformărilor pentru tine în acest moment. Ce mai văd aici este faptul că unei persoane este oarecum teamă de această schimbare, însă pe de altă parte simte că nu mai poate. Simte că mai mult de atât nu poate duce. Da? Mai văd aici și o persoană căreia îi este oarecum frică de acest moment, de această închidere, de această transformare în relație. Pentru unii văd o conexiune cu zodia Scorpion. Dar mai văd și o persoană bucuroasă, pe de altă parte. Cineva care e bucuros pentru că a reușit să închidă ceva, pentru că a reușit să se elibereze dintr-o situație anume. Pentru tine avem spânzuratul. E un moment în care începi să-ți dai seama de trădarea, da, în care ai fost. Începi să-ți dai seama de minciuna în care te-ai aflat. Începi să-ți dai seama că totuși lucrurile depind de tine. Începi să-ți dai seama că poate tu îți proiectezi realitatea. Da? Mai văd aici o conexiune cu zodia Pești pentru unii dintre voi. Te afli în acest blocaj de foarte mult timp. Poate să fie vorba despre o amânare, poate să fie vorba despre cineva care a promis, dar care nu a reușit să se țină de cuvânt. În continuare, avem aici un 8 de bâte. Văd o persoană puțin agitată. Da? Este o persoană care, dacă vrei, își dă seama că acum ceva se rupe. Își dă seama că lucrurile pot fi destul de dăunătoare, zic așa. E o persoană agitată. Cineva care fuge de o anumită situație. Este o persoană care în momentul de față distruge ceva, da? Prin atitudinea sa. Pentru tine avem Regina de bâte. Este un moment aici în care tu ești pus și e un moment în care arăți celorlalți o altă față a ta. În unele cazuri simt că este vorba și despre o rivală, adică despre o persoană, da, care cumva e concurentă cu tine. O persoană care poate te deranjează. Pe de altă parte, uite, e ca și cum nu mai vrei relația asta, nu mai vrei situația asta și simt aici o transformare mare a ta din prietenie într-o oarecare dușmănie pentru unii. În alte cazuri simt aici o conexiune cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Cineva rămâne cu un gust amar din situația asta. În mintea ta, 4 de bâte. Ca și cum ai impresia că ceva nu funcționează, e ca și cum ai impresia că ceva parcă nu e ok. Este vorba despre un eveniment, poate pe care tu nu îl vezi cu ochi buni, dar repet, care este extrem de benefic și care, să știi că îți va aduce o fericire foarte, foarte mare. O fericire foarte mare. Vei conștientiza foarte multe lucruri. Apoi, cealaltă persoană, 4 de monede. Văd o persoană aici foarte concentrată pe bani. Poate să fie o persoană care este foarte posesivă în legătură cu tine sau cineva care tot te-a mințit, tot ți-a zis tot felul de lucruri doar ca să te țină acolo lângă el sau lângă ea. Simt aici pe cineva care se află într-un moment de schimbări, este adevărat. Doar că persoana asta cumva și evită în același timp să comunice. Ultima carte, 8 de cupe. Da, se pare că acest om
acceptă înfrângerea, acceptă acest final. Văd o persoană care vrea să renunțe, poate la relația asta, poate la situația în care vă aflați. Cineva care speră aici ca această perioadă de tristețe să se ducă. Hai să vedem în continuare ce urmează și avem Împăratul, o legătură cu zodia Berbec pentru unii dintre voi. Văd în viitorul apropiat o hotărâre importantă pe care cineva o ia. Poate să fie o hotărâre de la muncă pentru unii sau este vorba despre o regulă pe care cineva o impune aici. O hotărâre care se ia. Pentru tine avem Regele de Cupe. În viitorul apropiat te văd aici foarte blând, iubitor, poți să ai foarte multe emoții în legătură cu verdictul ăsta, în legătură cu acest eveniment. Mai văd o legătură cu zodii de apă, Rac, Scorpion sau Pești, pentru unii dintre voi. Poate ai legătură cu zona medicală sau începi să te simți mai bine. Cealaltă persoană, 3 de spade. Aici, în viitorul apropiat, văd că cineva va avea parte de o trădare, de ceva mai puțin plăcut. Persoana asta o văd destul de dezamăgită în viitorul apropiat. Da? E o dezamăgire privind banii, privind viața sa. De asemenea, e ca și cum nu vrea să renunțe la niște bani, nu vrea să renunțe la tine, nu vrea să renunțe la această situație. Ia să vedem noi 5 de cupe. Te văd foarte senin în viitorul apropiat, foarte liniștit. E ca și cum spui, bun, s-a întâmplat, asta este, merg mai departe. Tu în viitorul apropiat te văd foarte senin, foarte iubitor, dar, repet, are legătură cu această veste bună care apare. Dar cealaltă persoană sau oamenii din jurul tău nu-i văd chiar atât de liniștiți. Apoi, avem aici Faetonul, următoarea carte, o legătură cu zodia Rac. Deci cineva care poate avea niște probleme aici legate de niște drumuri, cineva care are parte poate de o înfrângere. În mintea ta 8 de spade. Da? Deci e un moment de eliberare. Deci tu aici reușești să te eliberezi dintr-o situație. Neapărat vreau să clarificăm. Deci dacă e vorba de o relație, aici e clar că ceva se întâmplă. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Ce e cu hotărârea asta? Că de aici văd că pleacă tot. Uite, în urma unei scrisori, în urma unui mesaj, în urma unui apel telefonic, e ceva legat de o sumă de bani, o surpriză plăcută privind un proiect mare, o surpriză plăcută legată de un cadou, poate, da? Lucrurile se rezolvă. Vestea asta îți poate aduce petrecere, deci e ca și cum petreci, te bucuri, celebrezi. Poate să fie, în unele cazuri, atenție, și un moment în care primești un e-mail, un apel telefonic, un mesaj. Poate e ceva legat de un proiect vechi, poate e vorba și de o femeie matură care îți dă o veste destul de bună pentru tine. Hai să vedem de ce anume te eliberezi sau care e energia asta aici. Ei, tu în viitorul apropiat vei reuși ceea ce gândești și dorințele tale se realizează. Din acest motiv te liniștești, te resemnezi, spui aia e, trecutul e trecut, contează de acum încolo cum vor fi lucrurile. În inima ta văd în viitorul apropiat o veste onorabilă pe care o primești, o veste extraordinar de bună, poate undeva pe la amiază, și vreau să vedem eliberarea asta. Uite, este o întâlnire pe care tu o vei avea, fie la muncă, fie cu partenerul, și întâlnirea asta te ajută, te eliberează și chiar ai parte de o surpriză plăcută privind o decizie care se ia. Hai să vedem celălalt, ce cu energiile astea aici. Ia uite, persoana asta are parte de o ceartă în viitorul apropiat, o discuție în contradictoriu și e ceva legat și de o persoană plăcută. Foarte multă agitație aici, da? E
cineva care poate încearcă să te întoarcă din drum, da? Interesant este că pentru tine văd foarte mare bucurie, dar pentru omul ăsta văd foarte multă tristețe. E ciudat ce se întâmplă aici. Mai vreau o carte. Văd niște probleme financiare, probleme de sănătate pe care persoana asta le poate avea, da? Și poate discutăm și despre un moment în care se clarifică ceva, dar omul ăsta tot trist e aici, ca și cum se uită cu tristețe spre bucuria ta, spre situația în care tu ești. Poate are niște probleme acasă, probleme legate de sănătate, nu știu, sau trece printr-o separare în alte cazuri. Exact despre asta vorbeam. Seducție. Poate apare altcineva în viața ta, uite că cineva se îndrăgostește aici sau cineva se reîndrăgostește. Însă văd și o oarecare gelozie, cineva care e gelos, geloasă. Poate să fie vorba și despre o a treia persoană din relația asta. Parcă tu îți găsești pe cineva sau îți găsești liniștea. Doar că, repet, e cineva care nu e foarte deschis sau nu e foarte bucuros de toată povestea asta. Hai să vedem ce zic îngerii. Îngerii vorbesc despre încredere și despre faptul că probabil problemele astea țin de o lipsă de încredere pe care fie partenerul o are în propria persoană, fie este o lipsă de încredere a cuiva în relația asta, în situația asta. Și mai avem mesajul 11 și 11. Este un număr important pentru suflete gemene, deci persoane care se aseamănă foarte mult, simbolizează armonia și echilibrul. Deci aici e clar că se ajunge la un echilibru, la o înțelegere. Pentru că în unele cazuri simt aici două suflete care sunt din alte vieți împreună și care sunt menite să fie împreună. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final și dacă dorești o analiză de genul acesta, găsești în aplicația Tarot by AI. Acolo poți să vezi ce gândește, ce simte și ce face persoana din mintea ta oricând ai nevoie de o ghidare și tot acolo ai și o citire de viitor cu acest tarot, să vezi ce urmează să se întâmple. Tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă și numărul norocos pentru tine. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare.